Un tânăr se plimba adesea pe o cărare ce ducea spre pădurea din apropierea satului unde trăia. Se putea desluși pe rostul său o neliniște lăuntrică. Se întreba adesea: care este sensul vieții? Răspunsurile se rostogoleau cu repeziciune prin mintea curioasă. Ba își imagina o viață de succes, în care multă lume îl idolatriza, sau o viață de familie cu mulți copii, sau o viață intensă plină de aventură. Cu cât se gândea mai mult la aceste posibile scenarii de viață, cu atât se simțea mai confuz, mai derutat, nu putea să se decidă care ar fi modelul perfect. Avea multe dorințe și fiecare dintre ele puteau să-i aducă răspunsul la întrebarea sa. Într-o zi, pe când se plimba ca de obicei, pe aceeași cărare, absorbit de aceleași gânduri care îl frământau zilnic, s-a întâlnit cu un bătrân, un om pe care anii au lăsat urme adânci, slab și cu spatele încovoiat, pășea cu greutate sprijinindu-se de un baston tocit și el de timp. O barbă albă neîngrijită îi acoperea fața brăzdată de riduri adânci. Avea însă ochii vii, curioși. În albastrul lor spălăcit se putea citi acea înțelepciune străveche de mult uitată. Cei doi au schimbat o privire, iar bătrânul a fost cel care a început să-i vorbească. Bună ziua, tinere! Bună să-ți fie! I-a răspuns fără chef, tânărul, mai mult preocupat de gândurile sale. Dar ce te frământă așa de tare de nu te poți bucura de o zi așa de minunată? L-a întrebat bătrânul. Tânărul i-a răspuns mai mult din politețe. Ceea ce mă frământă pe mine nu are un răspuns pe care poți să mi-l dai dumneata. La care, zâmbind, bătrânul a spus: Ceea ce te frământă pe tine e o problemă pe care o au toți oamenii, iar răspunsul se află aici, în acest sac vechi și cărpit. Cum? Întrebă tânărul nedumerit. Bătrânul i-a întins sacul. Hai, ia-l, e al tău de azi. Tânărul, mai mult din inerție, a pus mâna pe sac. Bine, și ce fac cu el? Bătrânul i-a spus să pună în sac câte o piatră, de fiecare dată când are o dorință. Cu cât dorința e mai puternică, și piatra care o reprezintă să fie mai mare. Și un lucru foarte important era să nu se despartă de acel sac nici măcar o clipă. Doar așa va putea primi răspunsul pe care îl caută. Mai mult de curiozitate, tânărul a început să pună pietre în sac. Bineînțeles că sacul a devenit din ce în ce mai greu. Fiecare dorință a tânărului a devenit o piatră care îngreuna din ce în ce mai mult pașii pe care acesta îi făcea zi de zi. După mai multe zile, încerca să se plimbe pe aceeași cărare pe care s-a întâlnit cu acel bătrân. Pășea cu greutate, aproape sufocat de greutatea sacului plin de dorințe. Când dintr-o dată s-a gândit să renunțe la unele din dorințele sale, așa a început să scoată pietre din sac, mai întâi cele mai mici, dorințe neînsemnate. Văzând că odată cu fiecare piatră scoasă din sac se simțea mai ușor, scotea tot mai multe. Pașii deveniseră din ce în ce mai lejeri. Putea chiar să alerge sau să danseze. S-a gândit atunci să arunce sacul cu totul și să se bucure de soarele minunat ce lumina crângul din jurul său. Păsările își etalau trilurile încântătoare. A putut observa florile viu colorate care îi desfătau privirea. S-a trântit în iarba încă umedă de roa dimineții de vară. Cu ochii închiși, liniștit, simțind viața din jurul său, un cuvânt i-a luminat mintea relaxată: libertate.